Animale vertebrate. Anfibieni. Resurse educaționale dedicate clasei a 5-a, ce încearcă atingerea competenței specifice 3.1, identificarea caracteristicilor sistemelor biologice pe baza modelelor. Termenul de anfibien provine din limba greacă de la amfi, care înseamnă dublu, și bios, viață, fiind o clasă de animale vertebrate ce se înmulțesc prin ouă, animale cu sânge rece, de dimensiuni variate. Anfibienii se clasifică în două mari grupe, anurele sau anfibienii fără coadă și urodelele sau anfibienii cu coadă. Puteți observa, în a doua imagine, o salamandră. Seamănă cu o șopârlă, însă este un anfibian, având piele subțire, umedă și foarte vascularizată, spre deosebire de cea a reptilelor, care este groasă și solzoasă. Broasca de lac, pe numele său științific rana ridibunda, o regăsim în toate zonele de șes și de deal ale țării, atât în mediul acvatic, cât și în cel terestru, în apropierea apelor. Dorsal, pielea este verde măslinie, cu pete maronii sau negricioase, iar ventral este albicioasă. Întotdeauna subțire, bogată în glande cu secreții irritante, foarte bine vascularizată și umedă. Este un animal indicator de medii poluate. Capul este triunghiular, fără gât, cu ochi bulbucați și gură largă. În timpul sezonului de împerechiere, masculii își umflă cei doi saci vocali. Este un tetrapod cu membre anterioare scurte cu 4 degete libere și membre posterioare lungi și musculoase cu 5 degete unite prin membrană interdigitală. Este o specie extrem de vorace care se hrănește practic cu orice animal mai mic pe care îl poate înghiți. Este în special atrasă de prăzi aflate în mișcare, de la muște la țânțari și libelule, dar nu refuză nici alte broaște, inclusiv din propria specie. Limba este lungă, lipicioasă, prinsă în față și liberă în spate. Reproducerea sau metamorfoza. Anfibienii trec de la stadiul de ou la cel de larvă sau mormolog și în final ajung la stadiul de adult. Vă propun o activitate practică, realizarea unui model tridimensional al metamorfozei anfibienilor. Urmăriți imaginile și spor la lucru.